Doamna Ana Paul, secretara Partidului Comunist Român, a ținut o cuvântare în cadrul campaniei electorale. Domnia sa a spus între altele: azi nimeni nu mai poate în România să ducă o politică care în cele din urmă să ne ducă la un nou război. Noi acum am tras aceste învățăminte. Noi acum, cu sprijinul întregului popor, în aprobarea întregului popor, la cerința întregului popor, guvernul Gruza, partidele care compun guvernul Gruza, au instituit, să străduiesc zi de zi, să instituie în țară un regim de frăție între toți cetățenii țării. Aceste produse pe care le vedeți în imagine, stimați telespectatori, reprezintă două noi tipuri de compresoare introduse în aceste zile în producția de serie a uzinei de motoare și compresoare Timpuri Noi. Cele două compresoare prezentate fac parte dintr-o familie de 7 compresoare pe care noi le vom asimila până la sfârșitul trimestrului 1 anului 1972. Indiscutabil, ele prezintă niște caracteristici superioare și aș vrea să mai adaug că deocamdată ele sunt destinate în exclusivitate exportului. După cum v-am mai informat, timp de aproape 2 săptămâni, o ștafetă a pionierilor formată din peste 200 de copii din toate județele țării, frontași la învățătură și în activitățile specifice lor, au străbătut un traseu însumând 2000 de kilometri, fiind vizitate câteva dintre marile obiective industriale create în anii socialismului, monumente istorice și ale naturii. De asemenea, componenții ștafetei s-au întâlnit cu oameni ai muncii, cu pionieri din mai multe localități, au asistat sau au prezentat ei înșiși spectacole. La București, pionierii au vizitat sediul Casei de Economii și Consemnațiuni, prilej de a cunoaște nu numai unul dintre monumentele arhitectonice ale capitalei, ci și activitatea ce se desfășoară aici. În continuare, la Palatul Pionierilor a avut loc un concurs Cine știe câștigă, despre cele văzute pe întregul itinerar și un concurs de desene pe tema economisirii la cec. Cu aceasta, ștafeta pionierilor s-a încheiat. Ea s-a dovedit a fi o formă eficientă de odihnă, recreere și, totodată, de instruire înaintea noului an școlar care începe mâine. În alimentarea găseai picioare de porc Adidas, cum se numeau, așa, tacâmuri de pui, care erau vai de mama lor,
Se mai găsea orez, griș, niște bulion care se făcea la noi în țară. Totul era sticlă. Sticlă și la vitrină, sticlă și la acele vitrine frigorifice interioare și se vedea multă sticlă pentru că de o parte și de cealaltă sticlă era gol. Oamenii muncii de la orașe și sate au de unde alege produse mai moderne, mai comode, mai ieftine, mai plăcute. Frig, cam atât. Și gol, pentru că realmente nu era nimic de cumpărat dinăuntru. Și un fel de stafie în halat alb și cu bonetă albă care mișuna pe acolo degeaba. Era alt banc faimos și banal. Cineva intră într-o măcelărie sau într-un magazin unde nu știe prea bine ce este și întreabă, aveți pâine? Nu, zice, aici nu avem carne, dincolo nu avem pâine. Niște spații generoase, comerciale, toate și alimentarele și totul era supradimensionat. În schimb, oferta erau cutii de creveți așezate așa la 25 de centimetri una de alta de-a lungul vitrinei. Numai creveți erau în geamuri. Ziceai că sunt de alea trase, jaluzele cu creveți. Imaginea pe care cred că toți în această perioadă o au, rafturi întregi cu creveți. Image building was designed to show Romanians that world leaders of every conceivable political variety looked on Ceausescu with veneration. But sometimes the Ceausescus made an indelible impression for other reasons. Quand il est venu en visite officielle, c'est-à-dire en 1978, when he came on a state visit in 1978, he had completely changed. Power had gone to his head. He interrupted continuously, he was arrogant, he wouldn't let people speak. He laid down the law without allowing the slightest contradiction when his extremely narrow-minded views were questioned. He was our guest at the Hôtel Marigny, where VIPs on official visits are housed opposite the Élysée Palace. Unfortunately, after he had left, the head of the Marigny residence came to see me appalled and said, "It's frightful. The place has been wrecked." I didn't connect what he was saying with the recent visitors, but he said, "They've taken everything away." There were lots of ornamental objects, lamps, vases, ashtrays, bathroom fittings. After their departure, the place had been emptied. Everything had been unscrewed and packed away. It was as if burglars had moved in for a whole summer. Naturally, this confirms the bad impression he and his team had made. And unofficially, of course, I warned those who were about to receive him, for he was on a European tour, that they should take the kind of precautionary measures I had been unable to foresee. Queen Elizabeth was compelled by the Callaghan government to welcome the Ceausescus, complete with their food taster, at Buckingham Palace. A lucrative British aerospace contract was in the offing, and Ceausescu would only sign it if invited by the Queen and given a royal welcome. Sergiu Celac was the Ceausescu's interpreter. I think that the state visit to Britain was a sort of crowning ceremony, formal recognition of his and her imperial status. He had a healthy respect of royalty as a symbol of something he wanted for himself. He wanted, I think, to be a royal president of a communist country. The Ceausescus also used the visit and his honorary knighthood to show his people the high esteem in which he was held abroad. Thanks to President Giscard's warning, nothing was stolen from Buckingham Palace, but the Ceausescus were convinced their rooms were bugged. Years later, the aerospace deal would still be the subject of acrimonious debate. Ceausescu bought only one British plane and tried to pay for it with strawberries. Other hosts turned out to be even more The people of the United States
are honored by having as our guest a great leader of a great country. Their influence as Romanian leaders throughout the international world is exceptional. Our goals are also the same: to have a just system. We believe in enhancing human rights. The Ceausescus were so pleasantly surprised by Carter's remarks, they called in their interpreter that night and had him repeat them over and over again. A whole array of distinguished Americans were eager to meet the maverick good communist. I've enjoyed being with him. He's a very good advisor. He's a man who in the past has suffered greatly, imprisoned, tortured, but because of his courage and because of his belief in the future of his own country, notable achievements have been brought to the people who have confidence in him. But sometimes protocol was powerless to prevent the unexpected. In New York, he arrived at the end of his trip, and he couldn't return to the hotel late at night because a group of Hungarians had arrived and demonstrated and didn't allow him into the hotel. The next morning, the mayor and the head of the city police were to come and apologize to him, and Ed Koch was then mayor. And Koch came in and said, "Mr. President, last night those friends of mine were down there demonstrating against you, and they tell me you don't give freedom of religion and freedom of and cultural freedoms to your Hungarians living in Transylvania. Is that true, Mr. President?" And Ceausescu went white, and he turned to me and he said, "What does the State Department say about this? How does he talk to me like this?" And I said, "Well, the federal government has its policies and the mayor has it." But it was, and he got furious, and he said he was going to leave. And he didn't leave early because Mrs. Ceausescu had not yet been to Cartier, and she spent 3.5 hours in Cartier. Dragi tovarăși și prieteni, cetățeni ai capitalei României socialiste, doresc în primul rând să vă adresez dumneavoastră, participanților la această mare adunare populară, tuturor locuitorilor municipiului București, un salut călduros, revoluționar, împreună cu cele mai bune urări de succes în toate domeniile de activitate. The camera wobbles. A technical disturbance. The broadcast is interrupted.